Salutare lumea, eu sunt Sebi și astăzi vreau să țin un discurs. Vreau să încep o nouă serie de Minecraft SMP cu prietenul meu, Răzvan. Bine. Girafel. Da, hai mă taci. Bun. Luăm Deci, stai puțin. O să fie o serie care o să avem iteme de la început. Deci nu prea iteme să ziceți, bă, gata, aveți full diamond de la început. Iteme de piatră. Nu cine știe ce iteme. Eu mi le așez tu ce faci. Și mâncare. Deci, da, timp, da? Da, deci, eu mă duc să fac mine sau tu ce faci? Eu mănânc. Eu fac mine aici. Eu saplem. Sablen. Eu saplem, bă. Eu nu-l tai, eu sap, bă. Bravo. Sap lopata. Bravo, eu e lemn. Bă, cred că ai mai făcut intro ăsta de vreo 200 de ori. Nu, de două ori. De 3 ori, de 4 ori, că a mai fost și aia la întâi. A fost asta aia la mine. Dar e versiunea mea mai mică, ce vrei să faci. Lasă. Eu stai lemn, am găsit cărbune aici, bă. eu am lemn. Mult lemn. Mamă, dacă vezi cât cărbune am. Deci eu minerul, tu ești cu lemnul. Da. 21 de lemn am. Eu am... Cât cărbune am? Stai că mai e. Stai că mi-a cărbune luat. Îți puțin răcit, de-aia vorbesc pe nas. Am 20 cărbune până acum, da, 20 în total. Eu cred că strâng un stack și vin pe tine acolo. Uite, am 33, bă. Mai iau? Mai ia. Am 4 sepli. Plantez copăcei, plantez copăcei, plantez copăcei, plantez copăcei. Vino pe mine că n-am torțe. Ce crezi că am? Păi vino să-mi dă și mie bețe. Nu încă, unde ești? În mină. Unde ai făcut mina mai exact? Nu încă acolo. Dă-mi bețe. Stai. Lucrează două de-astea, pac, beții, e de aici. Da, și cum? Țai că torțele pot să le fac. N-aș un crafting de aici ca să nu te mai plângi. Pune-l aici. Unde? Niciunde, lasă-l, procedează tu. Îl punem în casă dacă ar fi. Nu? Eu fac casa? Nu ne apucăm acum de casă. Hai ca să minerim. Iau și tu într-o parte și minerești. Eu nu, eu tai lemn. Nu, că n-are nevoie de 2 seri lemn. Avem nevoie. Hai și tu și minerește. De ce fac eu? Eu sunt girafel, mă, nu trebuie să mă pui la muncă. Hai, mă, odată. Bine, acum stai. De ce nivel ești, mă, nebunii? Poate găsim diamante în primul episod. Am găsit toată diamante. Dă-i mai jos până la nivelul 13. Și la ce la nivel suntem? 42, 40, 38. Bă, dar nu înțeleg care-i fața, care-i spatele la tine, că ai fețe pe toate părțile. Uite, astea care mă uit la tine acum. Ce față ai să bag? Dar care e... Unde ți arată nivelul? Că nu mai știam. Ce nivel? Nivelul. La Y. F3. Bă, mai pune torții. Suntem pe la 34 acum. Pune torții, mă. Da, uite. Aoleu, că se... Din monștrălăi, haide. Stau în spatele tău. Dacă îmi dai un târnăcop, am câte să spuneți. Că nu mai am târnăcop, mi s-a făcut praf. Cablu sau n-am. Și ce vrea să fie prima noastră construcție? Ce? Un turn. The fuck? Mai pune torță, vid. Da, te dai. 24, bă, suntem pe la 24. 23? La cât ai, că găsim diamante la 13, parcă. Da, la 13. Deci sunt diamant din prima zi, bă. Mâine. Și ai tu, dacă nu găsim iron degeaba. Uite, o peșteră... Uite, iron!
Iron. Da. Diamant! Diamant! Unde? Diamant! Spate! Diamant! Bă, du-te, n-are cum. Bă, vino în spate! Vino să vezi! Diamantul! Ia uite-l! Ia uite-l de frumos e. Ia uite-l! Bă, tată, seria asta... E succes! Ia bă, ți-am zis că la 13 găsim diamant. Bă, ba, nu mai minți de acum e 14. Ți-am zis? Ți-am zis eu? Ți-am zis Da, eu, mă, ha? că știam că la 13 găsești diamant. Ia uite, gold! Bă, cât e tâmpenie Hai ca să aici. fac... Bă, bine, să nu spui că n-ai lemn la tine. Am lemn, am Ai, 42. dă coa, fă-i un crafting table. Hai că ne... Am crafting table. Gata, deja diamant din primul episod, lume. Ia, Lume, deja seria asta devine... deja ne Eu facem full diamond la episodul 10. La episodul 10 cred că fructem tot. Bă, dar pune o torță ceva. Nu, Ah, gata. uite să nu. Vedi. Eu îmi fac și un târnăcop. Ai cam lăsăm. Am 4. Faci. Bă, ești prost la cap, bă, ți-am zis că la Nu, găsim diamant. am găsit alte diamante mai de mult, dar nu filmăm. Uite și obsidian. Cred că în episodul 3-4 prost. episodul 3-4 să facem și portalul spre Nether. What the fuck, ești tâmpit, bă, băi, tu ești nebun. Bine, mă, că n-am lemn, n-am bețe. Beți. Ia de aici. Ridici când ai fix. servici. Ești aici când ai servici. Iau diamantele acum? Ia de acum! Eu sap cărbuni. Diamant. La- 4 diamante. Lasă-mă pe mine să iau și eu, să fac și activementul. De? Pula mea. Păi le-am luat! Nu mi-ai spus. Trebuie să iau și eu unul ca să fac și activementul. Dă-mi unul. Păi ce? Dă-mi un diamant ca să fac și activementul. Nu-l faci! Păi trebuie. Mai găsim noi diamante, ho! Ia aici. Hai, ești prost. Facem un turnăcop, da? De? Diamant. Păi, Bă, dar pune-te cu torță. Nu Eu văd văd. nimic. eu văd. Eu văd cioaca mea. Faithful luminos. E luminos pe dracu. În tot că bun, fac eu torțe și pun pe aici numai torțe. Și asta, bă. Uite, render from gratis server, no free. Game hosting. Păi da, e de la server. Adică, Bag reclame. uite Aia mob, uite nu mob. ți-i copyright. Îmi zic mobul. Bă, frate, deci de ăsta în primul episod, diamant. Ia, Și găsi și Iron, frate. Băi, cred că ăsta e cel mai penal episod. Știi că dă lumea la numai like-uri. da. Eu ți-am zis să săpăm. Da, mă, tu Ba- ai zis. Mă, eu ți-am zis ție unde să What? găsim diamant. Am un... Cine dă mine? Ce? Nu, eu nu dădui. Tu vezi tocmai unde sunt eu? Bă, ai găsit slime? Băi, Da. cine dă în mine? Un căcat de... Scheletele grei. De să nu mori. Bă, dar faza alta, cum ieșim afară? Hai, mă, bă, tu vrei să ieși afară? Ai, ia și tu cărbune. Uite lapis lazuri. Îmi fac un târnăcop de Uite, uite creeper, că mai ai găsit diamonduri, parcă mai am văzut diamonduri. Ai văzut? Da, Le iau eu. da, așteaptă. Unde? E Fă unde și ești? mie o sabie de piatră. N-am. Stai că fac eu. Uite, lapis. Niciun diamant În aici. stânga. Bă, uite-le acolo diamantele în stânga, ți-am spus? Ia uite-le. Bă, ești prost. Cum omor în fututul ăla? Stai că dau eu. Bine că dai în mine. Vino încoa, vino încoa, vino încoa. Lasă-mă, mă, în pace. Eu, stai că ești tu unul. Fugi, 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 fugi! Diamantele! Bă, câte sunt? Câte sunt? Ia unul, frate. Bă, un schelete, acoperi repede aici. Ia unul. Nu, bă, eu nu fac cu activentul. What the fuck? Acoperi repede. Încă un diamant. Nu mai iei! Lasă-mă ca să le iau, dă-le încoa. Tu scheletele, mă. Gata! Dă-le încoa, lasă-mă. Hai că acum nu mai faci active. Bă, mai am jumătate de inimă. Dă-le încoa diamantele. Am două. Bă, frate, ești prost din primul episod diamante. Ia-le acolo. Avem 13. Hai pe aici. What the fuck? Ce? 13 Ți-am diamante? spus, mă, că la episodul 10 full diamond. Hai să mai găsim. Pe de mine. Abia. Bă, 9 minute, what the fuck? Cum 2 minute? 9 minute!
Nou. Da. Uite, Fui, mă bag. Am murit. dai-te pe... La mine. Tăpă. Fone. Mi-au irept temele. Le-ai luat? Da. Bun. Dar nu știu cum am abubuit creeper-ul ăla. A venit din spate. Nu e din spate. Stai mă că poate e ceva acolo. Mă duc. Ca Dă să și bag- mi temele. Stai ca să bag căcatul ăsta. Da, lavă. Mai găsi diamanti? Lavă, găsi lavă. Dă-te la o parte. Da, mai futus pe măta. Lasă-mă pe mine să mă bag. Nu, lasă-mă. Că știu eu. Muistul dă el, băga mea, șoaca în el. Fugi. Le-ai omorât? Nu, mai am 2, 3 jumate. L-am omorât. Cade în lavă. Am acoperit eu. Șu. Cum l-ai pus? Zici, noi înseamnă că noi ne facem full diamant. Păi da. Hai sus undeva, frate. Păi de ce sus? Hai bă, ca să că uităm aer în ceva. Diamant. Aer, nu mai vrei ca multe. Diamant, mă. Ia uite, lapis. Eu uite să iau lapisul. Ia tu. Nu-l iau, că e lavă și n-am chef să cad să-mi pierd Mă temele. duc eu după aia. The fuck, sunt dar dezvoltat mai am de- blocuri. Eu am aer mult. Cât ai? 8. 8? Puțin. Da. Nu Cu cât? vreo 5. Bă, am găsit, dă-mi picăx de fier, că am găsit gold. Unde e? Hai că... Mamă, era să cadă lavă, fii atent. La lapis. Am găsit o lavă. Te pe. Dar n-aveam timp. Ia stai puțin. Nu aveam niciun pickaxe. Aveam un tornacop de piatră Set atâta. home. Am dat să home. Bă, de ce nu poți da home? Dar nu merge set home. De ce? Dă-i spawn point. Nu merge. Spawn point legat. Le-ai de 100.000 de ori ca să meargă. Dă coa, fă și tu un chest ca să pun diamantele și așa mi-e frică că Dar nu mai am lemnul. E la tine. Da, eu nu văzut să. Nu e la tine, că am murit. De 2 ori. Deja 2 death-uri. Bă, frate, deci noi la episodul 10 suntem full diamante, ești prost? Las că e Cât bine. filmași? Deci 12 minute. Deci, bă, ești prost, trec de diamante. Da, mă, ești prost. Deci că nu te cred. Deci că nu mă credeai. Bă, frate, dar cum 12 diamante? În primul episod 12 diamante. Poftim mai temele. Nu știu, ia și... Uite iron. Să pui și tu, mai fă și tu un frână. Și puneți iron, mă duc. Bă, hai că mai iau și eu lapis la zuri și așa și încheiem și noi episodul. Bă, frate, bă. Asta de 20 de minute, mă. Cum? Asta de 20 de minute. Mor. Jumătate de inimioară. Fugi! Unde ești? Iau lapizul, încerc să iau lapizul. Ei tu lapis. Ei două recu de lapis. Hai mă, Ei, că vreau să avem resurse. Resurse, da, ok. Că tu cu ce vrei să facem? Dacă eu vreau cum ar veni de primul episod să fac ceva mișto. Ceva albastru. Uite, eu vreau să fac geamuri albastre. Na, cu ce fac? Cu cioaca mea. Uite, am 12 lapiz. Bă, hai că suntem buni. Bă, dar dai chip inventory true sau nu? Bă, poți? Da, poți. Cum scriu? Slash Dăm gamerule. Stai să dai eu. Dă-i tu. Gata, am dat. Cum scriu? Game. Gata, ai dat. Am dat eu, ai dat pentru toată lumea după server. Mor acum să vedem. Da, le-am. Hai, le ai, mă. Hai, mergem sus și încheiem și noi episodul sus. Hai sus, da. Faze alta, cum mergem noi sus acum? Bă, căzură diamantele. De ce am lag? Acum de ce am lag? Eu n-am luat. Eu am avut puțin lag. Eu țin serverul, cred că de-aia. Bine, bă, cărbunii îi lasă, că cărbunii îi lasă jos. Eu nu lași cărbune. Cum? Acum iau cărbune. Ia și tu. Bă, știi cât ține un cărbune și cât prăjești un cărbune? 8 blocuri cât prăjești un cărbune. Bă, nu mai da, bă. Mai 2 aer, mă. Te
frate, bă, dă tot Bă, închem iron. aici episodul. Mergem sus sau? Nu. Închem aici sau? Ok, încheiem aici. Bun. Păi da, cam ăsta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe, share. Am găsit 13 diamante. Ce mai vreți Dege. lume de aici? Dacă nu dați like, vă distrug. Fac o platoșă de diamond. Bă, nu fa! O, mă gândesc. Ai nebunit, fă târnăcop. Aia, că cam și pe de târnăcop. Fă târnăcop și enchantment table, bă, nebunule. Ne trebuie sugarcane și gata. Bun. Deci, până în data viitoare, eu am fost Sebi. Sper să vă placă noua serie. Eu am fost Black Snow Gamer și bați-me. Pa! Bye, bye! Bye, bă, fraților.